Salutare, dragi prieteni! Este absolut halucinant modul în care Donald Trump și administrația Trump de la Washington a distrus relațiile Statelor Unite ale Americii cu Europa și cu întreaga lume liberă. Despre acest lucru ne povestește un senator republican care a ajuns la München. Despre ce senator este vorba, vedem în materialul de astăzi. De asemenea, în materialul de astăzi am foarte multe vești bune, între care unitatea de operațiuni speciale ucraineană de dronaj Alfa a SBU, a Serviciului Militar Ucrainean, a declarat că în 2025 a redus la jumătate numărul sistemelor de apărare aeriană Pantsir rusești. Este vorba despre echipamente în valoare de peste 4 miliarde de dolari. Tot în materialul de astăzi, operatorii de drone ucraineni au învins grupul de luptă NATO în timpul unor exerciții comune. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și cele ale Deep State. Unitatea de operațiuni speciale Alfa a SBU a declarat că în 2025 a redus la jumătate numărul sistemelor de apărare aeriană rusești Pantsir prin atacuri la distanță lungă cu drone. Fiecare sistem Pantsir este evaluat la aproximativ 15-20 de milioane de dolari și este considerat un element cheie al apărării aeriene rusești. SBU a declarat că totalul sistemelor de apărare aeriană rusești distruse de către Alfa în 2025 este de aproximativ 4 miliarde de dolari. Hai să vedem și materialul, pentru că mi se pare foarte, foarte interesant acest material. Mai reducem pe minim. Deci dacă îmi faci așa un calcul așa mai tranșant, cele 4 miliarde de dolari împărțit la 20 de milioane de dolari, undeva la 200 de sisteme, astfel de sisteme rusești, imens, așa cum le spuneau cei de la Noel Reports. Este vorba despre jumătate din aceste sisteme de apărare rusești. Jumătate într-un singur an înseamnă foarte, foarte mult, pentru că aceste sisteme nu se produc așa peste noapte, ele se produc în ani de zile. Astfel că Rusia, în momentul de față, demonstrează slăbiciune, așa cum și șeful NATO ne spunea, Mark Rutte, ieri, că Rusia nu este în stare să ocupe Donbassul, de-aia tot cere ca ucrainenii să se retragă din Donbass, dar rămite să cucerească întreaga Europa. Da? Imagini foarte sugestive ale succesului ucrainean și vom vedea că ei, acești ucraineni, se descurcă foarte, foarte admirabil, se descurcă foarte, foarte bine și în antrenamente cu țări NATO, pe care au reușit să le învingă. De ce? Pentru că au antrenament real pe câmpul de luptă. Statul Major General al Ucrainei a declarat că a lovit mai multe ținte militare rusești. Pe 12 februarie, o navă de debarcare BK-16 a fost lovită lângă Novoozene, în Crimea ocupată, iar un radar RSP-10 a fost lovit lângă Vardiiske. În acea zi, un nod de comunicații din Primorsk a fost lovit pe 13 februarie. Vedem în această imagine și pierderile rusești le vom vedea imediat, dar înainte de asta vreau să discutăm acest lucru. Mi se pare ceva senzațional ceea ce spune acest senator Mark Kelly, senator american. Exactly what Secretary Rubio was saying, but he was talking about the global world order has changed. Well, it changed for a reason. He said, quote, the old world is gone. The old world is gone because vechea lume este moartă pentru că Donald Trump a distrus-o NATO. Vechea ordine mondială. Alliances we've had around the world, especially here in Europe, that has served us as a country so well for decades, since World War II. And, granted, I don't think previous administrations did a great job explaining to the American people why this is so important to our safety, to our economic security, to to the future of the planet.
it is really important that we, as a nation, have friends. We've got a rising China. Technologically, they are more than competitive with us right now, and the industrialization and their ability to build things surpasses ours, by a lot. We're trying to catch up. We're trying to do all kinds of things. The thing that keeps us ahead is we have friends, or we had them. And what I'm hearing now is even if we are able to repair these relationships, it's going to take generations before they feel comfortable. We could have a new administration here in 3 years, or Democrats can win the election, there could be a change in the House or the Senate. But what happens 4 years later? I mean, they are now, I got to say, what I'm hearing here in Munich, it feels like some PTSD. is the kind of vibe that we are getting from our former friends. Bun. Foarte interesant, foarte, foarte interesant ce zice senatorul democrat american Mark Kelly. Și așa pe scurt, care a declarat la conferința de securitate de la München că vechea ordine globală a dispărut pentru că Donald Trump a distrus-o. Mark Kelly a spus că alianțele SUA, în special cu țările din Europa, au servit țara timp de decenii și a avertizat că reconstruirea încrederii ar putea dura generații. Da, pentru că ați văzut și pe bursele americane, ei se laudă că tot cresc, dar banii europeni părăsesc Statele Unite ale Americii, vorbim despre o sumă imensă de 9.000 de miliarde, 9 trilioane de dolari, pe care țările din Uniunea Europeană o dețin ca investiții fie în American Treasury, adică în trezoreria americană, fie ca investiții în bursa americană. Iar dacă acești bani se evaporă, cei 9.000 de miliarde sunt deținuți de europeni doar în trezoreria americană. Mult mai mulți bani sunt pe bursă din fonduri de investiții. Am văzut că un fond de investiții suedez de pensii a părăsit Statele Unite ale Americii săptămâna trecută, ceea ce a lăsat un mare gol. Că ne întrebăm de ce bursa românească crește atâta. Da? Mă rog, a crescut până ieri, când s-a anunțat recesiunea tehnică. Până ieri a tot crescut bursa românească și nu știam de ce și ne încordam foarte puternic. Pentru că au venit foarte, foarte mulți bani, dar asta nu ne salvează pe noi în timp dacă noi nu reușim să restructurăm și să reorganizăm acest stat românesc stufos. Scuzați-mi paranteza. Iarăși un lucru foarte interesant, ministrul chinez de externe Wang Yi a declarat că ușa dialogului privind Ucraina rămâne deschisă și că toate părțile ar trebui să depună eforturi pentru o pace cuprinzătoare și durabilă care să abordeze cauzele profunde. El a subliniat că China nu este implicată direct în conflict și doar facilitează negocierile. Pe bune? Deci China a dat Rusiei chipuri, microchipuri și tot felul de unelte sofisticate pentru producția de armament Rusiei. Fără China, Rusia era în budă de mult. Și ăsta vine să ne spună că China nu este direct implicată în conflict. Ba este. Așa cum și Uniunea Europeană și Statele Unite ale Americii, mă rog, Statele Unite au fost, sunt direct implicate în sprijinirea victimei a Ucrainei. China sprijină agresorul, Rusia. Lucrurile astea trebuie spuse, pentru că mulți avem impresia sau au impresia că cu chinezii se poate face un deal bun. Nu se poate face niciun deal bun, pentru că ei vor să impună sistemul lor de valori sau mai bine zis de nevalori, de involuție, adică cumva sistemul antidemocratic, da? Sistemul totalitar în Europa. Ceea ce eu cred că nu o să fie cazul, sper să nu fie cazul, oamenii să nu fie chiar atât de proști să voteze partide extremiste. Altă știre, altă distracție, cum se zice, secretarul de stat american Marco Rubio a declarat că negocierile pentru încheierea războiului Rusiei împotriva Ucrainei au redus gama obstacolelor, dar cele mai dificile probleme rămân.
El a spus că nu este clar dacă Rusia este serioasă în ceea ce privește încheierea războiului sau ce termeni ar accepta. Rubio a menționat că noile sancțiuni americane asupra industriei petroliere rusești intră în funcțiune și produc rezultate și a spus că Washingtonul a făcut presiune asupra Indiei pentru a înceta să mai cumpere petrol rusesc, continuând în același timp programul de înarmare PURL. Da, un mic comentariu aici. După părerea mea, Marco Rubio nu este un inamic al Europei, dar principalul vinovat pentru tot ceea ce se întâmplă în relația între Statele Unite ale Americii, Europa sau Statele Unite ale Americii, Ucraina, este Trump și, bineînțeles, oamenii din jurul lui, care așa au făcut damblaua atât în Biroul Oval, cât și prin Europa. L-am văzut acus un an la München, la aceeași conferință, a fost trimis J.D. Vance, nu? Vicepreședintele J.D. Vance, care și-a bătut joc de relațiile nu doar cu România, pe care au urecheat-o strașnic acus un an pentru alegeri, deci ne dădea ei 9 alegeri, ei care și-au băgat pe boogeyman, pe Trump și administrația lor nazistă în frunte, ei ne dădeau 9 lecții despre democrație și de ce am anulat noi alegerile. Da? Deci ăștia au distrus imaginea Americii și această imagine, așa cum a spus-o și senatorul american Mark Kelly, va fi foarte greu de construit și va dura poate generații până toate resentimentele europenilor vor fi cumva așa anihilate. Secretarul general al NATO, Mark Rutte, a declarat că Statele Unite vor furniza arme în valoare de aproximativ 15 miliarde de dolari în acest an în cadrul programului PEARL. Într-o declarație pentru PBS, el a spus că livrările se ridică la aproximativ 1 miliard de euro pe lună, fără blocaje, pauze sau întârzieri, lucru care ar fi foarte bine să se întâmple. Uite, avem o știre foarte, foarte interesantă. 2 drone de atac FP2 ucrainene au lovit aceeași țintă simultan într-un videoclip publicat de Denis Stillerman, coproprietar și proiectant șef al companiei ucrainene de apărare Firepoint. Hai să și vedem despre ce este vorba. Să vedem dacă se detonează deodată așa cum au susținut această informație. Da, una a intrat și a intrat a doua la 2 secunde după. Foarte, foarte interesant. Ziua 1452 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore vedem că ucrainenii au reușit să neutralizeze 1070 de militari ruși, un tank, 3 vehicule blindate de luptă, 28 de piese de artilerie, 3 lansatoare de rachete, 914 drone și, esențial, o navă rusească de război. Operatorii de drone ucraineni au învins grupul de luptă NATO în timpul unor exerciții comune. O știre foarte interesantă pentru că ne arată avansul și pregătirea armatei ucrainene în acest domeniu. În timpul exercițiilor Hedgehog 2025, din mai 2025, operatorii de drone ucraineni au învins un grup de luptă combinat format din câteva mii de soldați NATO, inclusiv soldați britanici și estonieni care încercau să efectueze un atac mecanizat. Acest lucru a fost recent scos la iveală de către jurnaliștii de la The Wall Street Journal. Exercițiile Hedgehog 2025 au reunit peste 16.000 de soldați din 12 țări NATO care s-au antrenat alături de operatori de drone ucraineni, inclusiv personal militar detașat temporar de pe linia frontului. Acestea au simulat un câmp de luptă contestat și aglomerat cu diverse tipuri de drone. Scopul a fost de a crea fricțiuni, stres pentru unități și supraîncărcarea cognitivă cât mai repede posibil, a declarat locotenent colonelul Arbo Probal, șeful programului Forțe a Sistemelor Fără Pilot,
a forțelor de apărare estoniene. Într-unul dintre scenariile de antrenament, un grup de luptă format din câteva mii de soldați, inclusiv trupe din brigada britanică și divizia estoniană, au încercat să lanseze un atac mecanizat. Cu toate acestea, potrivit surselor, aceștia nu au ținut cont de faptul că dronele făcuseră câmpul de luptă mult mai vizibil, mult mai transparent. Grupul de luptă NATO s-a deplasat pur și simplu, fără niciun fel de camuflaj, instalând corturi și vehicule blindate. Toate acestea au fost distruse, își amintește unul dintre participanții la exerciții. În timpul exercițiilor, armata ucraineană a folosit Delta, un sistem modern ucrainean de gestionare a câmpului de luptă. Acesta colectează informații în timp real, folosește inteligența artificială pentru a analiza cantități mari de informații, identifică țintele și coordonează atacurile între comandă și unități. Acest lucru asigură un lanț de distrugere rapid. Conform publicației, una dintre unitățile ucrainene, formată din aproximativ 10 soldați, a atacat forțele NATO în aproximativ o jumătate de zi. Operatorii de drone au distrus coordonat 17 vehicule blindate și au efectuat 30 de lovituri asupra altor ținte. Per total, rezultatele pentru forțele NATO au fost teribile, a declarat Eivar Hanioti, coordonatorul sistemelor aeriene fără pilot pentru Liga Estoniană de Apărare, care a condus o unitate de aproximativ 100 de soldați inamici simulați, inclusiv personal militar estonian și ucrainean. Per total, forțele adverse au reușit să distrugă 2 batalioane într-o singură zi, astfel încât în cadrul exercițiului și-au pierdut efectiv capacitatea de luptă. Între timp, unitățile NATO n-au ajuns nici măcar la operatorii noștri de drone. Potrivit lui Stern Reinman, fost comandant al Centrului Estonian de Informații Militare, care a contribuit la aducerea experților ucraineni în drone la Hedgehog, Estonia a fost cea care și-a forțat partenerii NATO să se confrunte cu aceste slăbiciuni. Foarte, foarte interesant acest rezultat, această aplicație militară. Vă las link în comentarii că mai sunt și alte lucruri foarte interesante care sunt prezentate acolo. Trecem la hărțile Deep State, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Și vedem că din 12 până în 13 în partea de sud, în Herson, nu sunt modificări ale fronturilor. Și vedem confirmările în Zaporojie, aproximativ, după părerea mea, o eliberare de teritoriu de aproximativ 10 km, 8-10 km pătrați în această imagine. La sud de Verboveda, mai facem un pic această animație pentru a se vedea foarte, foarte bine cât de mult au reușit ucrainenii să împingă pe ruși. Lucru ofensiva despre care v-am povestit sau contraofensiva de care v-am vorbit și ieri. Mai la nord către Zelenihai observăm că frontul este stabil. Dacă mergem în direcția Pokrov-Smârnograd, vedem că în continuare ucrainenii dețin foarte bine și țin în șah armata rusească în acea zonă. În schimb, rușii au reușit totuși un avans de vreo 2 km pătrați. Observăm înspre Kostiantinivka, da? În această zonă, au ocupat orașul Stupocni, da? Orașul, îmi cer scuze, localitatea, pentru că nu este oraș. Mai la nord, în regiunea Kharkiv și în special în Vovchansk, observăm că frontul este stabil și din câte am observat eu, la fel este și în Sumă Kursk. Da? Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 13 februarie, cu principalele informații. Reportajele occidentale sugerează că Statele Unite au acceptat ordinea cerută de Rusia ca Ucraina să cedeze teritoriul Rusiei înainte de a primi angajamente oficiale de garanții de securitate din partea SUA sau a Europei. Ne putem șterge undeva în dos cu toate garanțiile de securitate ale Statelor Unite ale Americii, pentru că nu valorează cât o ceapă de gerată, după ce au semnat
memorandumul de la Budapesta în 1994 și erau garanți ai securității ucrainene, iar de când Trump a ajuns la Casa Albă, de mai bine de un an, face decât jocul și interesul Moscovei. Așa că și ucrainenii cred că undeva se vor șterge cu aceste garanții americane. Mai precis, cu toate acestea, este puțin probabil ca Rusia să accepte garanții de securitate semnificative pentru Ucraina, chiar dacă Statele Unite și Ucraina vor ceda cerințelor teritoriale ale Rusiei. Secvența de acorduri pe care Rusia insistă și pe care Statele Unite le-ar fi acceptat, se pare implică astfel predarea de către Ucraina a unui teritoriu critic, fără nicio asigurare a primirii garanțiilor necesare împotriva viitoarelor agresiuni rusești. Garanțiile de securitate semnificative sunt cruciale pentru orice acord de pace care permite Rusiei să ocupe părți din Ucraina, mai ales dacă Ucraina se retrage de pe teritoriul pe care îl deține în prezent. Dar nu sunt fraieri și nu o să se retragă, pentru că ei au acolo, în zona Donbasului, centura aia de fortărețe pe care rușii trebuie să mai sacrifice 1 milion, 2 poate de militari pentru a cuceri. Respingerea de către Putin a garanțiilor de securitate occidentale semnificative pentru Ucraina este un impediment mai mare în calea unui posibil acord de pace decât poziția Ucrainei de a ceda teritoriile sale. Kremlinul vede probabil o oportunitate de a manipula procesul de negocieri condus de SUA, transformându-l într-un mijloc prin care Rusia își poate atinge obiectivele militare și politice neschimbate pe care nu le-a reușit în aproape 4 ani de război, pe care n-a reușit să le îndeplinească. Determinarea neclintită a președintelui, a Cerberului, Putin, de a cuceri mai mult teritoriul ucrainean și de a obține control politic deplin asupra Ucrainei, degradează armata și economia Rusiei în detrimentul populației ruse, iar Rusia va trebui să se confrunte din ce în ce mai mult cu această degradare în anul următor. Banca Centrală a Rusiei a redus rata dobânzii cheie pentru prima dată în 2026 și a 5-a oară în ultimele 12 luni, probabil în încercarea de a crește capitalul disponibil pentru baza industrială de apărare a Rusiei și de a menține fațada de schimbare economică internă. Aliații europeni ai Ucrainei continuă să ofere ajutor militar Ucrainei prin intermediul formatului Ramstein, inclusiv prin achiziționarea de arme produse de către SUA. V-am povestit despre acest lucru în materialul de ieri. Forțele ucrainene au avansat recent în apropiere de Oleksandriivka și Huliaipole, iar forțele rusești au avansat recent în apropiere de Slaviansk. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu axa nordică, regiunea Sumă, Kupiansk, Donetsk, Slaviansk, Kostiantinivka, deci orașul Kostiantinivka, Pokrovsk, axa sudică, estul Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!